Salutare tuturor, mă numesc Cătălin și astăzi vom juca iar Dead by Daylight, dar chiar dacă primim la multe puncte ca killer, dacă vreți să fac un tutorial cum să luați, chiar dacă iau pe killer, pentru voi vom juca ca stufe. Să fac ăsta să fie mult mai sharp. Mergem la options, la graphics, la post process, pun asta pe on și iau sharp se vede. Numai calitatea e mult mai proastă. De asta eu v-aș ruga foarte mult să apăsați pe butonul de like, pentru că pe mine chiar m-a ajutat destul de mult. Ia, mă place că ăsta e cu roșu, ăsta e cu albastru. Ce cum adică corect e available in Shine of Secrets? Nu, hai că mi-a găsit și match. Sara, cred că avem și echipă. Și avem White, Fengmin și Jorgen Romero, evident nimeni n-are lanternă, o să se iau pe asta și pun și baterii astea. Baterii, televizoare. E să pun și una bună, baterii, televizoare. Lightboard? Lightboard. Mă rog, ce să zic, că și eu am Lightboard, să știți. Dacă e să-mi ziceți în cine să bag astea 4300 de pentru că chiar nu știu în cine să bag. Mă gândesc să bag în killer, că n-a făcut prestigiu 1 pe killer încă. Dar... oh my god, câte oferturi aveam. N-a făcut prestigiu 1 pe... opa, escape cake. Am făcut prestigiu 1 pe cine mai important, am făcut pe nurse. Ca să iau A Nurse's Calling și Thanatophobia, parcă, că astea două parcurs foarte bune pentru Legion. A Nurse's Calling parcă îți apare de fiecare dată când cineva își dă heal, nu mă știu exact. Și Thanatophobia tot nu mă știu. I-am dat prestige și lui Deathslinger ca să îi iau Gearhead, că percul ăla Gearhead e perfect, de ce-ți dorești. Și nu mai știu la cine am dat prestige, la Hunters parcă. Ok, deci avem aici mapa Macmillan Estate, Cole Tower. Tower să fie. Offering-ul meu, by the way, nu a funcționat. Am pus offering de mapă. Haideți să reparăm împreună. Nu-i mă, dar ce? Crezi că eu nu pot? Ia, cred că pot și eu. Yoink, like. Drogatul ăsta handicapat. Uite-l acolo.
Căzut! Ăsta prostul mai prost. Ăsta care apare pe geam. Bă, nu știu să încarcați-mă! Bă, nu vezi, mă! Eu posso morrer mais White? Oh! Coba tu kena guide, bă, să mă mai Jangan sini kita mulai. Setan. Setan lagi. Uite capul, bă, uite că au făcut ăștia pe generatoare. Oh! Bravo! Bravo! Sincer, bravo! Bă, ăsta e prost! Uai! Ai autism de level 14? Hai! Nu e oapă că îi dă hilofenii, mă! Asta e foarte puțin. Bă, deci nou joc, l-am pus doar în mod. Pyramid, bă, știți cât ping avea? 1000. Am făcut și un screenshot. Bă, dar durează atât. Am făcut un flash de save. Te, bro! Te! Scut! Știu să joc! Bă, dar eu n-am apucat să iau hexul ăla, mă. Dar ce contează, bă? Am făcut flash de save, am făcut. Lasă-mi
Ești retardat, ai probleme mentale! Dragi, băieți, și stai exact lângă mine, dar nu s-a obosit nimeni să ia. Oh my god! 60% boost. Stai, vine după mine. Asta e tare. Dar totuși, hai să-ți dau pentru puncte gratis. Destul de useless, dar nu cam scăpă. Hai, dați-vă la gel. Am reparat. Mai plictisitoare chestia de joc. Se repare. Am întrebat cum se ăștia. Și nu... Bă, dar ce le-au așa de greu, mă? Și tu după Dwight, du-te! Nu te du după Figment, du-te după Dwight, mă, după Dwight! De ce nu fac Dwight? De Survivor a mers foarte bine. Deci nu mai editez și nu fac nimic. Da? Și fix acum s-a reparat ultimul gen. Ok. Dar, pentru că vă iubesc și sunteți prietenii mei, am să mai joc un match The Killer de data asta. Să vedem dacă mătură ăștia pe mine... Să vedem dacă mătură ăștia cu mine. Aici primesc puncte gratis. Dacă îmi pun și hook, survivors. Ok. Mergem la play. Mergem la kill.
oferim. Băgam ești. Ok, hai să vedem. Auzi pe lanternă. Hai să vedem. Ok. Nu par să aibă nimeni lanternă, dar eu iau LIBOR just in case. Deci o să fac cel mai de căcat build care știu eu să-l fac. Am uitat să vă zic. Am luat-o și pe artista. Stai că-mi înlocuiesc LIBOR, Gearhead, fac cel mai repede. Să fac și niște puncte. 67 de aminte. Să mă fac mai outdated meme ever. Ok, deci sunt un stealth killer și nu ar trebui să-l arate că sunt un stealth killer. Stealth killerii sunt killer din ăștia mai ascunsi, de exemplu Ghostface, Wraith în cazul meu, dacă l-ai prins și Michael Myers, de-astea. No. Ok, o mapă. Am cel mai de căcat păruri. Hai să mergem la genul ăla. Nimeni hai la genul ăsta. Da, dacă nu știu Legion. Dacă speaker mapa asta și tu joci cu Legion, ești victim. Efectiv, mapa asta e efectiv noi pentru Legion. De o jocuri. Ăsta era hit! Bă, ăsta era hit. Mă duceți să vă trec cu șapte. Sau asta a fost Spring Burst?
pe cârlig. Uite, iar ăsta. Bă, da, mai reparați mult! Să mor de mână. Bă, dar câte palete mai aveți? N-ar a fost o problemă. Ia! Bă, dar câte palete mai aveți? Că cam așa paletele voastre. Uite, că mai găsești una, până în baril. Unde au ăștia atâta haste, bă? Ioaca! Bă! Bă, tot e bine. Hey! Hey! Ce? Trebuie să-mi dai și tu un kill? Hai că mă deschid portul. Ce? Nu mai am. Ia! Yeah! Da, uite! Este egalitate. Hey! Da, Hey! Hey! nu merge killerul ăsta că e autist! Și ce am atâta stat? Bă, dar nu merge killerul ăsta autist, ce Dumnezeu cu tastatura mea? Bă, dă-mi-și piciorul că nu mai joc cu killerul ăsta pe și niciodată. Așa asta pe jos, ia câte. 16.000. Și-au bătut ăștia să joc cu mine. Ia, da, asta mi-am zis. Teamwork full circuit. No, eu de unde să știu? Ce drag de limbă vorbești? Asta înseamnă să nu mă întrebări. Ce drag de limbă vorbești? Că Dumnezeu, nici rușii nu poate să înțeleagă ce drag de limbă vorbește ăsta. No, am jurat foarte mult. No, scuze, la revedere.